El este singurul care poate marca un gol împotriva portarului Abu, ceea ce este aproape imposibil. Acest portar este programat să facă acțiuni extraordinare, reacționând într-o fracțiune de secundă și acoperind colțul de parcă ar anticipa șutul înainte să fie executat. Singura modalitate de a marca este să plasezi mingea în colțul de sus cu o precizie perfectă. Orice altceva va fi blocat fără ezitare, chiar și de Antoine Griezmann sau Neymar. Și după ei, Lionel Messi încearcă în mod obișnuit și ratează. Cei mai buni jucători din lume au încercat șuturi puternice, inteligente, dar nimeni nu a reușit să-l învingă. Chiar au adus un jucător de freestyle numit Shin, care și-a arătat toate abilitățile. Dar s-a ajuns la folosirea a 2 mingi pentru a deruta portarul, și nici asta nu a funcționat. Toată lumea a fost de acord că este imposibil să marchezi împotriva lui. Dar o persoană a acceptat provocarea și nu a avut nevoie de ajutor sau planuri complicate pentru a marca un singur gol. Și asta a fost finalul poveștii. Un jucător excepțional, un model pentru noua generație. Un atacant dreptaci care joacă în față. Cine s-ar fi gândit?